Un ziarist îl întreabă pe Traian Băsescu. Domnul președinte, ați auzit ultimul banc cu boticarii de pe trotuare și dumneavoastră? Domnule, cum îți permiți? Ești impertinent și repezit. Stați liniștit, domnule Băsescu, că vi-l spun încet să ne înțelegeți și dumneavoastră. Bună ziua, nu vă supărați. Ce sunt întăritoarele astea la gulerele cămoșilor? Bună ziua, sunt balene, țin gulerul drept. Aha, dar prezervative cu balene nu aveți? Bulă voia să se urce în avion cu un pui de găină mic, galben și piuitor, ca să-l aducă cadoul lui Bulișor. Stewardeza cea urâtă și bătrână a taromului zice: Domnule, nu aveți voie cu animale în avion. Se întoarce Bulă în aeroport, se duce la WC-ul, pune puișorul în chiloț și urcă liber în avion. Locul lui era lângă o călugăriță tânără și frumoasă. De atât a uitat la bulanele ei, a dormit Bulă visând la ea. Deodată, puișorul iese din chiloții lui Bulă, scoate capul prin șlițul pantalonilor și începe să piuie. Călugărița speriată începe să-l zgâlție pe Bulă. Scoală, domnule, scoală repede! Speriat, Bulă a tresărit uitându-se în toate direcțiile. Ce? Unde? Ce s-a întâmplat? Domnule, nu am deloc experiență în problemele astea, dar am impresia că vi s-a spart un ou. La maternitate, în sala de așteptare, 3 bărbați stau cu sufletul la gură. Iese moașa și îl felicită pe primul. Felicitări, aveți gemeni! Doamne, ce coincidență, eu chiar lucrez la Minnesota Twins. După o oră iese aceeași femeie și îi spune celui de-al doilea tătic: Incredibil, domnule, aveți tripleți! Nu pot să cred, ce coincidență, eu chiar lucrez la 3M Company. Al treilea leșină. Ce s-a întâmplat? Întreabă moașa. El lucrează la 7-Up. Ce faci din punct de vedere legal dacă mergi noaptea pe un drum împădurit pe o parte și pe alta și vezi un spânzurat în copac? Te dai jos și îți reglezi farurile, că îți bat prea sus. Cum recunoști mirele la o nuntă de moldoveni? Are cel mai mișto training. Un rabin a slujit la templu timp de 20 de ani. Ca să-l răsplătească, comunitatea îl trimite într-o excursie în Hawaii. Când ajunge în camera de hotel, o tânără foarte frumoasă și goală stătea întinsă în pat. Revoltat, pune mâna pe telefon și sună acasă. N-aveți pic de respect pentru poziția mea? Sunt rabin. Asta e o dovadă crasă de nesimțire și lipsă de respect. Auzind acestea, tânăra rușinată începe să se îmbrace. După ce a terminat de vorbi la telefon, rabinul îi se adresează. Tu unde crezi că pleci? Nu pe tine sunt supărat. O blondă apetisantă citea o carte în parc pe bancă. Bulă se apropie de ea cu gând să o agațe. Ce carte citiți aici, doamnă? Teoria amorului.
Aici scrie că cei mai virili bărbați sunt evreii și indienii. Atunci, doamnă, dați-mi voie să mă prezint. Ițic Vinetu este numele meu. Copiii stăteau la rând pentru a servi prânzul în cantina unei școli gimnaziale catolice. Pe un colț al mesei era o grămadă mare de mere. Măicuțele lipiseră pe tava cu merele un bilet pe care scria: "Ia doar unul, Dumnezeu te supraveghează." Puțin mai în față, la capătul celălalt al mesei, se afla o grămadă mare de prăjituri cu ciocolată. Unul dintre copii a scris un bilet: "Ia câte vrei, Dumnezeu supraveghează merele." În pădure se deschide un supermarket. Toate animalele se așează la coadă. Lupul, vulpea și ursul ajung mai la urmă. Deodată apare iepurele și vrea să treacă de urs, care era ultimul. Ursul supărat îl ia pe iepure la bătaie. În cele din urmă, iepurele scapă și vrea să treacă mai departe, dar dă de vulpe, care, supărată că iepurele vrea să o ia înaintea ei, îl ia la bătaie. Iepurele scapă și de vulpe și, ambiționat, vrea să treacă și mai în față, dar dă de lup, care vrea și el să-l ia la bătaie. Atunci iepurele, supărat și învinețit, se ridică și începe să strige: Să mor eu dacă mai deschid magazinul azi. Alinuța și cu prietenul ei, amândoi timizi, stăteau pe o bancă în parc, pe înserat. La un moment dat, el îi spune: Alinuța, vrei să facem dragoste? "Știi, n-aș fi vrut, dar m-ai convins." O soție își dojenește soțul. "Știi, vecinul nostru îi aduce tot timpul flori soției sale și o duce prin tot felul de locuri frumoase. N-ai putea să faci și tu la fel?" Ușor încurcat, soțul îi răspunde: Da, de mulți ani mă gândesc să o fac și o dragă, dar mă temeam că tu și cu el să nu vă supărați dacă o copleșesc cu cadouri și o duc și în vacanță. Să nu faci nimic este tare greu, pentru că nu știi niciodată când ai terminat. La o firmă, un inspector întreabă: Câți oameni lucrează aici? "Cu șeful 10. Dar fără șef. Fără șef, în general, nu lucrează nimeni." Ion și Gheorghe se întâlnesc dimineața pe uliță. Mă, Ioane, mă, ai auzit, mă, ce-o pățit bietul de Gheorghe azi noapte? "Nu, mă, tu l-ai, Doamne, dar ce-o pățit?" Ai de capul și de zâlele lui, mă. O fugi cu nevastă mea, mă. Ion s-a întors din deplasare. A deschis ușa, a intrat în apartament, iar din dormitor a auzit gemete și scârțâit de pat. Curva dracului. A șoptit el, apoi a ieșit din apartament, a închis ușa și a plecat acasă la soție. "Mă cheamă șeful în birou azi." Mă, Gheorghe, Ișvan zice că e victima șovinismului la locul de muncă. "Adică?" Păi când ați fost vinerea trecută cu toții la restaurant să sărbătoriți aniversarea aceea, el e singurul pe care nu l-ați invitat. "No, și?" Apoi, mă, Gheo, era totuși ziua lui. Ion țipă la Maria. Mărie, ia uite, fă pe geam, e un cal în curtea noastră. "Nu e cal, Ioane, e vacă." Pe geam, fă, Mărie, nu în oglindă. Un ardelean și un italian discutau. Italianul își tot dă de aere cu strămoșii lui. Mai, Imperiul Roman a fost cel mai grande. Romanii au făcut, au dres, au... Apoi, tinere dragă, bag seama că mi-amintiți de cartofi. Macome, nu înțeleg. Păi, tinere dragă, apoi și la cartofi, partea cea mai bună se află în pământ.
fetiță vine acasă și îi spune mamei: un băiat de la mine din clasă mi-a zis azi să ne jucăm de-a doctorul. Vai de mine, și ce-ați făcut? M-a lăsat să aștept o jumătate de oră pe culoar și apoi m-a trimis acasă când n-am vrut să-i dau șpagă. Mama îi face morală fiului ei: bine măi, Ionele, în Spania la căpșuni nu vrei să te duci, în Italia la îngrijiri de bătrâni nu vrei, la fotbal nu vrei, atunci du-te, mamă, la facultate ca să ne facem de râsul blocului. Lumea vede, aude și vorbește. Din păcate, vede rău, aude puțin și vorbește prea mult. Nevasta unui miliardar se interesează la doctorul care urma să-i opereze soțul. Mai există speranțe, domnule doctor? Depinde ce anume sperați. Mersul la biserică nu te face creștin, la fel cum statul într-o mașină nu te face șofer. Soțul își prinde soția în pat cu altul și în loc de altceva începe să-și facă cruci. Băi, omule, să mor eu dacă te înțeleg. Eu sunt bărbatul ei și trebuie să-mi fac datoria. Dar tu ce obligație ai, mă? Soția își sună soțul. Dragul meu, ai o problemă. Ce s-a întâmplat? Păi, am intrat cu mașina într-un Ferrari. I-am propus proprietarului să-i achit în natură și el a fost de acord. Păi și care e problema mea? Păi știi, proprietarul este gay. Discuție între un sud-african și un român. În țara mea, mai întâi mergi la închisoare și după aceea ajungi președinte. Bă, în țara mea e invers. Undeva în pădurile caucaziene se organizează un mare concurs internațional al tăietorilor de lemne. După ce se întrec mari campioni ai Canadei, Austriei, Rusiei, vine și rândul campionului României, un tip mic, slab și pirpiriu. Toți îl privesc cu neîncredere, dar el, din câteva mișcări, taie tot ce îi se pune la îndemână, doborând toate recordurile. Presa, televiziunea, uimire, interviuri. Domnule, unde v-ați antrenat de ați atins o asemenea performanță? În Sahara. În Sahara? Bine, dar în Sahara nici nu sunt copaci. Așa e, nu mai sunt. Un doctor român a reușit să trezească din comă o fată punând un CD cu manele timp de o săptămână, 24 din 24. Interogată, fata a răspuns: m-am trezit din comă doar ca să închid porcăria aia. Un văcar întreabă o femeie: Auzi, muiere, n-ai văzut pe acei trecând o turmă de boi? de ce? Ai rămas în urmă? Un ofițer grețos de la brigada antidrog a trecut ieri pe la ferma noastră. Îmi pare rău, dar trebuie să inspectez ferma, să văd dacă nu cumva cultivați droguri ilegale. Nicio problemă, i-am zis. Poți să cauți unde vrei, în afară de câmpul ăla din dreapta. Atunci a scos arogant legitimația și mi-a lipit-o de față. Băi, tu vezi asta? Eu am autoritatea să caut unde vreau. Nu poți să-mi spui tu unde să caut și unde nu. Am încheiat discuția, înțeles? Bine, mă scuzați, i-am răspuns politicos și mi-am văzut de ale mele. Nu trec 10 minute și îl văd alergând de mama focului pe câmpul din dreapta, urmărit de taurul cel mare cu spume la gură. Avea ochii ieșiți din orbită de panică și urla cât îl ținea gura după ajutor.
Atunci am aruncat sculele din mână, am fugit lângă gard și am urlat la el. Legitimația, șeful, arată-i legitimația! Dă-te în gâtul, mătii! O femeie intră într-un salon de tatuaje și cere să îi se facă un tatuaj cu iepurașul de Paște pe coapsa dreaptă, chiar sub linia bikinilor, împreună cu inscripția "Un Paște fericit". Tipul realizează tatuajul, care iese chiar foarte bine. Apoi tipa mai cere un tatuaj cu Moș Crăciun pe coapsa stângă cu inscripția "Crăciun fericit". Pe când femeia se îmbrăca și se pregătea să plece, este întrebată de tip. Domnișoară, dacă nu vă deranjează, îmi puteți spune de ce mi-ați spus să vă desenez niște tatuaje atât de ciudate pe coapse? Pentru că m-am săturat până peste cap ca soțul meu să se plângă mereu că nu este nimic bun de mâncat în casă între Paște și Crăciun. Trei vulturi făceau bungee jumping. Sare unul de pe stâncă, cade vreo 100 de metri și cu 5 metri înainte de sol deschide aripile. Sare al doilea, sare al treilea. La un moment dat, unul zice: "Mamă, ce cool a fost! Hai să mai sărim o dată!" Sus apare ursul. Băi, ce faceți voi aici? Bungee jumping. Vreau și eu. Păi hai, sari! Sare ursul, odată cu vulturii și după vreo 50 de metri un vultur îl întreabă pe urs: "Bă, dar tu ai aripi?" Nu, n-am. Mamă, ce cool e ursul! Un român se întâlnește cu un american. Americanul zice: Eu câștig în America $5.000 pe lună, din care mă costă 4.000 masa și casa. Ce fac cu restul de $1.000 nu interesează pe nimeni. Suntem într-o țară democratică. "Eu câștig în România 1.000 de lei pe lună și mă costă masa și casa 1.500. De unde iau diferența de 500 de lei nu interesează pe nimeni. Suntem într-o țară democratică." Într-un restaurant select, un muzician se apropie de masa lui Bulă și îl întreabă: Domnule, dumneavoastră ați cerut ceva de Beethoven? Nu, eu am cerut doar pui cu smântână.